Eu sunt Edi și o să vă arăt câți bani am pe Pet Simulator. Și peții mei am câțiva, 30. Pălării am 2. Și o să cumpăr niște ouă. Nu astea și ultimul. Și nu e așa greu să faci toți banii ăștia. Fac un trade. Ou. Încă unul. Pălării o să cumpărăm acum. Bun. Să cumpărăm asta. Coroană. Gata, acum am pus pălăria și o să merem să luăm cutia aia albastră din capăt, că aia de pe lună, numai că trebuie 20 de oameni ca să o deschidă. Și dacă mai vreți episoade, să lăsați un like și să vă abonați. Și dacă vreți, vă arăt de unde sunt peturile astea care le am acum. Aici aia de mare de pe lună. Și cerbul, cred că tot de pe lună, că l-am primit la trade. Și n-am putut să fac atât de mulți bani, adică foarte mulți, fără ajutorul nașii mele mici. Fiindcă i-am dat peți ca să pot să fac și eu bani.
Acum o să mergem pe lună. N-am prea mulți bani și nici nu vreau să-i cheltui. Dacă o să iau un din asta. Și dacă vreți să vă dau niște peturi, dați-mi de la prieteni. Mă cheamă fotbalistul 123, toate literele mari. Și cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, să dați un like și să vă abonați. Pa!